Bună seara, bine ați venit la Back in Business, emisiunea care analizează temele economice ale zilei și ale actualității. Desigur, pentru început însă, ca de obicei, înainte să vă prezint invitatul și invitații noștri din această seară, doar câteva știri de pe profit.ro, foarte rapid. Ultima oră, avem o știre de ultima oră, un nou faliment în asigurări, ASF retrage autorizația de funcționare pentru CertaSig, este o companie ceva mai mică din zona, din industria de asigurări. În același timp avem foarte multe știri interesante pe profit.ro despre piața muncii, pentru că astăzi colegii de la profit.ro au avut un eveniment interesant legat de piața forței de muncă din România. Atât despre profit.ro, sigur, vă invit încă o dată să citiți știrile serii. Noi intrăm imediat în dezbaterea acestei serii, care cuprinde teme legate de economia românească din 2019, dosarele fierbinți ale acestui an, apoi avem o discuție, sigur, legată de legea pensiilor și la final avem o surpriză, o păstrăm pentru final. O temă foarte interesantă. Invitatul acestei ediții este domnul Marius Marin, consultant de business și membru în Consiliul de Administrație al Romgaz. Bună seara, bine ați revenit la profit.ro. Bună seara, bine v-am regăsit. Bună seara și telespectatorilor dumneavoastră. Mulțumim. Și, ca de obicei, joi, mulțumesc și lui pentru prezență. Bună seara, Cătălin Chivu, realizator de market. Îți mulțumesc încă o dată. Domnule Marius Marin, avem temele pe care le-am prezentat foarte rapid. Să plecăm totuși cu 2019. Să nu creadă telespectatorii noștri că suntem prea departe. Nu, 2019 a fost un an important pentru economia românească. E bine că ați venit cu câteva cifre noi care arată, de fapt, ce s-a întâmplat în 2019. O radiografie a economiei românești, nu din 2019. Avem, într-adevăr, datele la 12 luni 2019. Sunt și multe analize care au fost făcute. Pe scurt, deficitul bugetar a depășit și cele mai negre estimări. N-a fost nici 4,3, n-a fost nici 4,4. Într-un final a fost 4,64% din PIB. În lei înseamnă 48,3 miliarde de lei. În euro, aproximativ 10,2 miliarde de lei. Acest lucru arată un dezechilibru masiv. Major. Și acest dezechilibru este cu atât mai îngrijorător cu cât în timp ce veniturile au crescut numai cu 8,8% comparativ cu anul 2018, cheltuielile au crescut cu 14,7%. Lucru deci care este o problemă de cheltuieli, nu? Este o problemă greu de corectat, putem să dezvoltăm acest subiect. Am notat. Acest lucru explică de ce guvernul și în acest an se va împrumuta foarte mult. Practic, la cele 48 de miliarde se adună și scadențele care vin pe titluri de stat. Rotund, așa, aproximativ, în acest an vor trebui împrumutate cel puțin 90 de miliarde de lei. Avem noroc că dobânzile sunt încă mici pentru alte chiar țări. Și pentru România, nu? Unele țări, precum Polonia, se împrumută deja la dobânzi negative. Pentru România sunt în scădere, dar la 10 ani de zile suntem în intervalul 3,94% randament, ceea ce înseamnă costuri masive pentru stat. Aici doar o întrebare, fiți amabil. Că sunt discuții în spațiul public. Credeți că este oportun ca România să se împrumute pe un termen atât de lung și imediat o să completăm și cu Cătălin Chivu pe acești 10 ani și dați-ne, nu știu, un argument pentru sau împotrivă, nu știu. Știți că sunt discuții, se reproșează că ne împrumută, că guvernul se împrumută pe un termen prea lung. Prima întrebare este în ce monedă te împrumuți? Noi în ultimul timp, profitând de niște costuri scăzute corelate cu dobânda negativă a Băncii Centrale Europene, am împrumutat sume mari și în euro. Părerea mea este că, în general, ar trebui să ne împrumutăm în moneda țării noastre. Este exact ce fac celelalte țări din Europa Centrală și de Est. În rest, este foarte bine dacă poți să te împrumuți pe termen cât mai lung. 10 ani, 20 de ani, 30 de ani. Însă, totul este o problemă de costuri. Nu este niciun secret că chiar dacă ai făcut o emisiune de titluri pe 30 de ani sau pe 50 de ani, cum a făcut Germania,
dacă ai bani, dacă ai excedent bugetar, poți să folosești acest bani ca să-ți plătești mai repede datoriile. Problema este să faci excedent bugetar. E dacă acela, da, exact. Tot acest dezechilibru s-a văzut și în comerț. Practic, noi ținem locuri de muncă în străinătate sau creăm locuri de muncă în străinătate, pentru că deficitul comercial a fost 17,3 miliarde de euro. De euro, în creștere cu 14,3%, în creștere mare față de anul 2018. Nu este deloc o cifră bună. Exporturile României au însemnat anul trecut cam 69 de miliarde de euro, iar importurile 86,3 miliarde de euro. Exporturile au crescut numai cu 1,9% față de anul precedent, în timp ce importurile au crescut cu 4,2%. O să explic un pic mai târziu de ce este greu de corectat acest deficit. Vreau să amintesc numai faptul că în corelație cu deficitul comercial și deficitul de cont curent a fost în creștere cu 16,9%, mai precis a fost 10,5 miliarde de euro. Acest lucru este îngrijorător pentru că noi exportăm aproape 75% din ceea ce exportăm în Comunitatea Europeană și importăm aproximativ 77% din Comunitatea Europeană. Din structura exporturilor noastre, 26% înseamnă automotivul. Exporturile care sunt legate direct sau indirect de automotiv înseamnă cam 14% din PIB și 26% din exporturi. Dacă ne uităm pe țări, aproximativ 30% din exporturile României au mers către Germania. Deci dacă Germania tușește, România poate să facă gripă. Da. Lucrul acesta se vede în faptul în scăderea producției industriale. Anul trecut, producția industrială pe medie a scăzut cu 2,3%. Am avut 7 luni consecutive, până în decembrie inclusiv, de scădere. Este cel mai rău an, din acest punct de vedere, din perioada 2000, este al doilea cel mai rău an. Cel mai rău an a fost 2009, dar după 2009, în toată această perioadă, de 10 ani de zile, anul 2019 a avut cea mai mare scădere. Dacă ne uităm deci la această structură, este foarte greu de corectat, având în vedere că și nivelul cursului a fost relativ stabil. Ce am putea face, am să spun imediat. Mai vreau să dau încă două date care sunt foarte interesante. Vă rog să rog și pe Cătălin Chivu să... Da. Am o întrebare dificilă. Avem excedent cu Marea Britanie. Avem aproape 1 miliard de euro excedent cu Marea Britanie și întrebarea este, dacă ne uităm la cifrele prezentate, ce se va întâmpla după Brexit. 2. Avem o structură, dacă ne uităm la primii 10 exportatori ai României, respectiv la primii 10 importatori, care nu ne dă prea multe speranțe. Primii 4 exportatori sunt și primii 4 importatori. Primul exportator și în același timp primul importator în 2019 a fost Dacia. Ford a fost pe poziția 4, Rompetrol și Star Assembly, Daimlerul din SB și-au schimbat locurile. Rompetrol a fost al treilea exportator și al doilea importator, Daimler a fost al doilea exportator, al treilea importator. Deci Dacia, Ford, Daimler și Rompetrol, una peste alta. Rompetrol și Ford, da. În primii 10 mai avem Flextronics din Timișoara, care este în primii este pe poziția 7. Și ca exportator, componente pentru industria medicală, automotiv, parte electrotehnică. Dacă ne uităm în structura importatorilor, mai avem câteva companii unde nu avem mari speranțe. Avem Lidl, avem Porsche, care importă toate brandurile Volkswagen, și mai avem Samsung. Tot în primii 10 este al... În primii 10... N-am mai uitat pe topul ăsta de mult, dar da, continuați că e interesant. Și mai avem... Spuneți că nu prea avem șansă de schimbare de structură, păi vedeți, nu? Aici este o problemă, pentru că exporturile sunt bazate pe foarte multe importuri. Ce poți să faci? Vreau să mai spun că mai avem ArcelorMittal, care este în primii 10 exportatori și în primii 20 importatori. În continuare, pe termen mediu, probabil ArcelorMittal va importa mai mult decât va exporta. Poți să dai drumul la curs?
Poți să te uiți la piețe unde ai avut relații comerciale importante și să începi să le reconstruiești, dar lucrând în mod inteligent cu echipele economice de la ambasade, mă refer la piața Rusiei, mă refer la piețele din Orientul Mijlociu, dacă nu revenim din nou cu celebrul subiect al ambasadei mutate din Tel Aviv în Ierusalim, și avem zona de Nord Africa și zona macrebiană. Sunt zone în care România în mod tradițional a exportat. În rest, este foarte greu să te rupi din acest procent foarte mare de legături comerciale pe care le ai cu Uniunea Europeană. Practic, principala supapă de reglaje îți rămâne cursul. Dacă leul nu se devalorizează, în continuare vor fi foarte multe importuri, pentru că prin majorarea veniturilor, anul trecut salariul mediu a crescut cu 13%, ceea ce afectează în medie competitivitatea, nu produci destule bunuri ca să acoperi toată această cerere. Bună analiza, doar o secundă. Doar o completare, că leul s-a mai devalorizat zilele astea și astăzi deja e un spike, să vedem ce va fi acum, ori era deja 4,79-50 cu peste 100 de puncte sub, peste să zicem. Cred că un 4,85, deși mulți care au crede s-ar putea să se sperie, dar vorbim de 2% de la 4,77, ar da mai mult suflu exporturilor. De asemenea, este necesar să fie niște programe guvernamentale care să sprijine și exporturile firmelor mici și mijlocii, pentru că cele pe care le-am prezentat sunt firme mari. Și balanța asta comercială, deficitul ăsta s-a tot adâncit și problema e la, să spunem că se aplatizează importurile, o să fie o cerere mai mică, poate vine că strănută, tușește Germania, dar uite, China strănută deja și, dar respiră mai greu datorită coronavirusului. La importul se zice că se aplatizează sau se scadă, nu mai crește cu 4, crește cu 3 sau cu 2 sau, problema e la exportul, cum a zis, pentru că plus 1,9 și totul pe 75% China pe deja zona euro, asta nu va veni aici o creștere și atunci mie că orice s-ar întâmpla, buba e la fel de mare și la exportul, dacă nu chiar mai mare. Deci, la un moment dat, ce poate importurile o să... Deci, nu văd cum ați și spus, e o problemă structurală. Eu nu văd cum se va rezolva deficitul. Măcar să-l păstrăm, să nu se adâncească. Anul acesta mă tem că situația nu va fi bună. Criza politică din România ne va afecta. Și deja vorbeam zilele acestea cu două firme care au și export, deja situația din China începe să apese. Prima firmă așteaptă motoare din China, fabricile sunt închise. A doua firmă așteaptă produse metalurgice, fabricile sunt închise. Mai mult decât atâta, Wuhan nu e numai un centru economic foarte puternic, ci este un centru logistic foarte puternic. Închiderea zborurilor în zona Wuhan afectează toată economia globală. Doar o întrebare. Foarte bună, mi se pare și interesantă analiza domnului Marius Marin, apropo de 2019. Nu pot să nu remarc că o bună parte din indicatorii prezentați nu sunt prea optimiști sau sunt chiar negativi, de ce să nu spunem direct lucrul acesta. În acest context, bursa de la București, te rog să completez, Cătălin Chivu, a zburdat, nu? A făcut performanțe nemai văzute aproape. A zburdat, într-adevăr, dacă punem și 10-12% dividende, suntem la 40 și... Ne bucură, să nu uităm, calculul se face de la începutul anului și anul a început cu un minus pentru că a fost celebra ordonanță care a prăbușit peste 10%. A fost o conjunctură, altă conjunctură, a fost și o recuperare față de anii trecuți când noi n-am crescut ca pe afară, da? Și a fost un fel de corelare, deci sunt mai mulți. Plus că, până la urmă, nu suntem chiar așa de sus cu bursa cum sunt... Okay, bursele mature, dar au fost... Pare că e un pic decorelată, deconectată de la economie, ceea ce... Nu e deconectată, până la urmă a fost un PIB de 4%, nu anul trecut. Creșterea, da. Intră bani noi, suntem în indicele Bloomberg. Problema e ce va fi. Suntem în indicele Bloomberg. Sau urmează să intrăm. Fuții Russell, dar mă rog, cu doar trei... Suntem acolo, dar nu e... Bun. Date fiind...
analiza. Dar să completez cu împrumuturile alea pe termen lung sau pe termen scurt, că e bine așa. Să ne împrumutăm în lei și cu devalorizarea leului poate e bine, că returnăm mai puțină valută după aia, dacă nu asta ar fi o... Da, dar dacă nu cred că va ține o perioadă prea lungă în Uniunea Europeană dobânzile negative, vom vedea. Deci situația este incertă. Băncile europene au mari probleme. Studiul făcut, prezentat de curând de PricewaterhouseCoopers, este un studiu făcut la nivel mondial, arată că managerii la nivel global caracterizează următorii 3 ani de zile pentru un singur cuvânt, incertitudine. Bun, e o concluzie a lui 2019. Acum, mergem mai departe, pentru că după un 2019, complicat așa cum l-ați caracterizat, a venit și suntem în plin 2020 și avem pe masă și noi ca economie și guvernul niște dosare, să le numim fierbinți. Care sunt din punctul de vedere aceste dosare, la dumneavoastră aceste dosare? Pe termen scurt, pentru că sunt și dosare pe termen lung, pe termen scurt sunt câteva dosare prioritare. Primul este cel legat de intrarea României în procesul de deficit excesiv. De regulă, aceste anunțuri se fac spre sfârșitul lui aprilie, după ce vin datele Eurostat. În cazul României, anunțul a venit mult mai repede. Cadoul a venit la jumătatea lunii februarie, ceea ce nu e un semn bun. Mai mult decât atât, și putem detalia mai târziu, datele care sunt prezentate în scrisoarea Comisiei Europene sunt diferite de datele din strategia guvernamentală, dacă ne uităm la creștere economică sau la deficit sau la gradul de îndatorare. În ce sens? Sunt mai mici la creștere? Păi, noi avem un 4,1 pe anul acesta și un 4,2 pe 2021. Comisia Europeană estimează 3,8 cu 3,5. Noi am spus că facem anul acesta un deficit de 3,6% din PIB și anul viitor 3,4%. Comisia Europeană consideră că fără măsuri puternice, anul acesta vom fi la 4,6% și anul viitor la 6,9%. Mai mult decât atât, Comisia Europeană consideră, după metodologia care e puțin diferită de estimare pe cea, presupun, de cea pe care guvernul a utilizat-o, estimează că undeva la orizontul anului 2025, datoria publică totală a României va ajunge la 60% din PIB. Asta înseamnă că trebuie să ne uităm și la celebrul MTO, care trebuie să scadă de la 1% la 0,5%. Noi acum suntem peste 2,5%. Vă referiți la deficitul structural? Mă refer la deficitul structural, obiectivul bugetar pe termen mediu, ca să-l traducem exact. Dar am văzut economiști care vorbesc despre faptul că situația economiei românești din acest moment ar trebui să, sau în această situație, ar trebui să fie un semnal de alarmă chiar și un 40% din datoria publică a României, 40% din produsul intern brut. Credeți că e cazul să ne ducem pe această ștachetă sau e un pic de exagerare sau un semnal de alarmă? Nu neapărat. Problema principală este cea care am spus-o, acest deficit comercial foarte mare. În general, în sistemele economice se autoreglează singure dacă nu sunt autoreglate în măsuri inteligente și în vreme. Sunt ca niște organisme. Poți să corectezi de voie sau corectezi de nevoie. Alte dosare fierbinți. Tarom, unde așteptăm aprobarea Comisiei Europene pentru ajutorul de stat. Eu aici n-am înțeles de ce au apelat la sistem. Complexul energetic Oltenia. Așteptăm aprobarea. Poate mai înțeleg de ce. CFR Marfă. Metrorex-ul cred că este o problemă care nu e discutată suficient. Deja celebrul conflict între Elcen și fostul Radet, actualul Termoenergetica. Deci toate acestea sunt dosare foarte fierbinți. Putem să adăugăm pe listă încă un dosar fierbinte vis-a-vis de planurile de viitor ale țării și anume legislația offshore. Ultimele declarații ale Petromului, care este OMV Petrom, care este un jucător important, sunt declarații publice, sunt tranșante de această dată.
și ei așteaptă schimbarea acestei legislații. Ultima declarație de la Power Summit a Ministrului Economiei spune că se va modifica, este corect, în Parlament. Întrebarea este care Parlament? Dacă vom avea alegeri anticipate, în mai puțin de 60 de zile, Parlamentul se desfințează, se dizolvă. Eu mă uit că în 2017, în decembrie, am avut o celebră ordonanță, dacă vă aduceți aminte, 79, cea cu transferul contribuțiilor, care nici acum n-a trecut prin Parlament. Avem ordonanța 114, care a fost corectată în mare parte până ordonanța 1, care în acest moment pare a fi blocată în Parlament. Deci sunt niște dosare atât de fierbinți pentru această legislatură, care ar trebui normal să termine în 30 iunie, încât mă întreb, în ritmul în care lucrează Parlamentul, cu o zi în comisie, două de plen și pe urmă fiecare direcția noastră, cum vor rezolva? Un alt dosar care este super... Vom avea o companie românească care va prelua eventual o participație Exxon sau o parte din participația Exxon? Există declarații publice, să vedem ce se va întâmpla. Este evident că tot ce este legat de Marea Neagră ține și de siguranța națională. Vedeți ordonanța care a fost dată în grupul celor 25 pentru modul în care poți să ieși, în cazul Exxon, din acest business. Mai avem un subiect foarte fierbinte care cred că astăzi nu e foarte discutat, dar se apropie scadența cu pași repezi de România. Suntem campioni incontestabili în Europa, avem 13 proceduri de infringement pe mediu. 13 proceduri de infringement. Tot ai o lebădă neagră. Discutăm de lebede negre mai târziu. 13 proceduri de infringement pe tot ce înseamnă mediu. Apă, aer, sol, poluare, ambalaje, cum spunea poetul, tot ce mișcă în țara asta, râul Ramu, e în procedură de infringement. Ministrul Mediului a recunoscut spășit la ultima audiere că nici nu mai are, nu, a spus că nici nu mai are exact numărul procedurilor de pre-infringement sau a scrisorilor de notificare. Și vinovat neapărat de toată povestea. Noi acum începem să decontăm ceea ce s-a întâmplat în ultimii 4 ani de zile. Perioada 2016-2020, spun 2016 pentru că și guvernul tehnocrat a dus la aceste dezechilibre în economie, a venit scadența. Dezechilibrele acumulate timp de 4 ani de zile nu pot fi reglate rapid, în 20 de ordonanțe sau într-un singur an. Dezechilibrele se vor regla probabil în minim 4 ani de zile. Știți cum spunea Einstein? Nu poți rezolva o problemă cu aceeași cantitate de energie care ai produs-o. Și, din păcate, acest lucru este valabil și în economie. Și va fi dureros. Reglajele nu se pot face cu zâmbetul pe buze. Dacă avem dezechilibre, apropo de asta cu mediul, până la urmă e bine că se taie pădurile ca să nu mai fie acolo probleme cu mediul, dacă tot... Nu e bine că ajungem la Green Deal în curând. Dacă avem dezechilibre de 4 ani în aceste cazuri, eu spun că la Tarom și Metrorex și CFR Marfa sunt dezechilibre de 25 de ani. Și nu s-au rezolvat și uite unde am ajuns. Adică nu s-a mai vorbit de Tarom. Sunt perioade când nu se mai vorbește de Metrorex. Bine, se vorbește de Metro din drumul Tarom. Vorbim prea puțin de Metrorex. De ce? Metrorex este cel mai neprofitabil dacă îl comparăm cu toate companiile de profil din Europa. Nu are ce să caute la Ministerul Transporturilor. El ar trebui să stea la primărie. Primăria Cluj, care își face metrou, doar nu își face ca să-l predea Ministerul Transporturilor. O să vedem. Se trece de perioada de contestații. Eu cred că în viitorul apropiat și Clujul va avea. Deci Metrorex, în primul rând, ar trebui trecut la primăria capitale, așa în celelalte capitale europene. Există și două dosare arzătoare pe termen mediu. Așa.
De care noi încă am început să vorbim, dar lucrurile sunt complicate. Unul este tranziția de la combustibilii fosili la energie regenerabilă și avem un deadline cu 2030. Putem detalia imediat ce este cu acel pact european și cu mecanismul de tranziție justă și cu fondul de tranziție justă și avem problema spinoasă a pensiilor. Ok, haideți să discutăm un pic pe fiecare dintre ele. Începem cu pactul. Problema este următoarea. Toate statele și România a făcut, ținând cont de Green Deal, UD, Program Național pe Energie și Mediu, integrat pe energie și mediu, el e valabil până în 2030. Ne-am propus ca în perioada 2026-2028 centralele pe cărbune să le trecem pe gaz. Planul este bun, dar el trebuie să înceapă să meargă. Mai departe însă, trebuie să facem și un plan de conformare, de echilibrare climatică, pentru că, practic, la nivelul anului 2050, trebuie să ajungem la o situație în care toate emisiile de CO2 sunt absorbite de spațiul verde din țara respectivă. Că cât emitem, atâta se întoarce. Exact, da. Asta este esența Green Deal-ului. Este un plan de care încă nu ne-am apucat. Comisia Europeană, pentru a sprijini, a creat... Vă explic imediat de ce trebuie să ne apucăm. De ce trebuie una? De ce nu ne apucăm e alta? Adică dacă am face ce... Așteptăm alegerile. Deci, Comisia Europeană a pus pe masă un pact, un mecanism european pentru tranziție justă. Și ia în considerare să pună în acest mecanism 100 bani gratuiți, 100 de miliarde, care să meargă numai pentru proiecte de eficiență energetică, energie regenerabilă și această tranziție, pentru că trecerea de pe cărbune se va face pe gaz. Gazul va fi combustibilul de tranziție până la nivelul lui 2050. Germania, apoi Polonia și nu, România. Vorbim de mecanism. În cadrul mecanismului, pentru că e ușor să promiți, dar astăzi Comunitatea Europeană nu a aprobat bugetul pe 2021-2027, da, este un summit extraordinar, Consiliul European, să încearcă să se ajungă la un compromis. Unii au cerut 1,1% în frunte Comisiei Europeană, alții vor 1%, ultimul compromis e 1,074%. Problema este că se caută surse pentru a se obține, pentru acești 7 ani de zile, ținând cont de toate proiectele care există, 1,25 trilioane de euro. Ceea ce nu este ușor. Pentru acest fond de tranziție justă? Pentru toate proiectele. Pentru întregul buget. Din aceste 100 de miliarde pentru mecanismul de tranziție, astăzi nu există decât 7,5 miliarde, care reprezintă acel fond de tranziție justă, care este pe masă. Principalii trei beneficiari sunt Polonia, care primește 2 miliarde de euro, Germania, care primește 800 de milioane de euro și România, care va primi 750 de milioane de euro dacă există acest plan de conformare, de echilibrare climatică. Dacă nu există și orizontul de timp este foarte strâns, pierd jumătate din bani. Deci suntem în pericolul, putem pierde 375 de milioane de euro bran gratuiți. Cu 750 de milioane de euro, probabil că dacă ești gospodar, putem să facem și la Mintia o termocentrală, mai putem să facem și la Rovinare o termocentrală, ce avem, ce face cu ei, plus că vom mai primi bani mulți din mecanism. Dar cine trebuie să facă planul ăsta? Ministerul Mediului sau Ministerul din Guvern? Evident că planul acesta trebuie făcut în primul rând de Ministerul Economiei împreună cu celelalte ministere, fondurile europene, Ministerul Mediului, e o problemă complexă. Iar situația la noi este complicată pentru că, simplu vorbind, urmează probabil să avem alegeri anticipate, da? Da. Alegerile anticipate, oricum Parlamentul era blocat, alegerile anticipate vor fi, să zicem, la sfârșitul lui iunie. După alegerile anticipate, trec 2 săptămâni până
Normal, se instalează. Să avem rezultatele alegerilor, după care încep negocierile între partidele care probabil va fi o alianță. Să fie mai strâng. Cred mai că undeva lucrurile să dar vedeți că nu știu cât de ușor va fi negocierea. Formăm guvernul asta, spuneți, dacă... Mă tem că la sfârșitul august mai e și o perioadă de concedii, septembrie, să termină cu formarea guvernului și cu tot ceea ce se duce spre structurile teritoriale. Din acest punct de vedere, anul 2020 a fost pentru Sestepa Nărnia un an luz-luz. Pierdere-pierdere. Și în varianta care mergeai cu un parlament care avea o structură și cu un guvern de altă culoare, fie că mers pe alegeri anticipate. Decizia de a avea anticipate o consider o decizie corectă. Problema este să o finalizăm. Să reușim să o finalizăm. Când? Exact. Nu știm. Nu asta cu alegerile anticipate, că nu avem siguranță și atunci e posibil să se rateze și pe altea două anului. Am mers pe o logică variantă așa, optimistă. Normală, să spunem, variantă optimistă. O logică normală, dar încă o dată. Eu, în țara asta sunt logici anormale de multe ori, de asta și cu proiectele astea. De acord că trebuie, dar noi avem deadline peste un an și ne apucăm acum, lăsăm 4 ani să treacă, avem deadline în 5 ani, lăsăm 4 ani să treacă. Uite, apropo de asta, vine campionatul european de fotbal, nu s-a făcut nici metro, nici nimic, s-a făcut pentru următorul campionat european de fotbal care va fi organizat în România. De un target, de o țintă peste 30 de ani, stați liniștiți, că o să pierdem bani ca și până acum și nu o să ne apucăm. Nu asta e... În general, în lumea occidentală și în lumea dezvoltată, lucrurile sunt foarte planificate și organizate. Shinzo Abe a anunțat cu 4 luni de zile când vine în România. Păi el interesa mai puțin ca a doua zi primul ministru Tudose. Adică a bătut la ușă și gata. Trebuie să fim foarte atenți. Sunt bani mulți. Sunt bani pregătiți să intre și în România, trebuie să-i obținem. Doi, trebuie să fim conștienți de faptul, am spus-o și o repet, există dezechilibre acumulate în 4 ani de zile. Cu mențiunea că, într-adevăr, pentru guvernul tehnocrat, au moștenit ceea ce a hotărât fostul guvern exact. Ponta în trimestrul 4-2015. Exact. Nu poți regla peste noapte. Trebuie să fim conștienți. Discuția acolo a fost dacă se putea, amâna sau prorogau niște lucruri din codul fiscal. Dacă ne-au preferat. Vedeți că tot le-am amânat și le-am prorogat și ieri la audieri sau la altă ieri, ministrul, numai la un singur minister, ministrul Justiției, ne-a anunțat că datorită acestor disfuncționalități legislative, milioane, în perioada 2015-2019 s-au plătit aproape 200 de milioane de euro, numai litigii pierdute în instanță, la un singur minister, tot ce e legat de justiție, și el estimează, într-o perspectivă pesimistă, că în perioada 2020-2024 mai trebuie plătiți 390 până la 390 de milioane de euro pe potențiale litigii pierdute. Stați așa, ne ajungem la bomboana de pe tort. Mai stăm un pic. Bomboana e și mai tare. Scurt, o întrebare grea aia de final. Cum credeți că se va rezolva până la urmă la Tarom și la CFR Marfa, de exemplu? Adică ce e de rezolvat acolo? În general vorbind, nu poți să dai ani de zile ajutoare de stat fără niciun rezultat. Bogdan Chirițoiu spunea de 2 miliarde de euro cheltuite pe ajutoare de stat într-un an și ceva. Exact cum se reglează în lumea privată. Taromul nu este nicio nebunie dacă la un dat va intra în insolvență. Deci, ca să reglezi auto... Nu credeți că Alitalia este în insolvență. Odată pentru totdeauna? Hidroelectrica a fost un exemplu. Da. Deci, trebuie luat o decizie. De asta spun, măsurile, trebuie înțeles că măsurile nu pot fi bune. Nu putem lua măsuri de corectare fără să suferim. Nu putem să revenim acolo unde vrem să ajungem fără să suferim. Cineva trebuie să-și asume politic și să ia o decizie să se rezolve odată. Iar ajungem. Aici ajungem din nou la leadership-ul politic. Iar o să ne dați niște date, niște cifre cu deficitul, iar o să doar le updatăm, dar să știți că... Haideți să vorbim un pic de legea pensiilor. Vorbim legea pensiilor pentru că... Care e al doilea dosar. Ce dezechilibre? Deci, în primul rând, repet scurt toată povestea, pentru că noi vorbim numai de 40%. Anul acesta ar trebui majorate cu 40%.
în 2021 se duce din nou cu punctul la pensie de la 1775 la 1875. Tot în 2021 trebuie recalculată pensia minimă. Tot în 2021 trebuie recalculate toate pensiile care au fost pe vechiul sistem până în 2011 și din 2022 ajungem la creșteri obligatorii anuale cu rata inflației plus 50% din salariul mediu brut. Ca și cum această economie va crește la infinit. Da. Nu se poate face așa ceva. Soluția... pensionari și cei bun. Care... De ce nu se poate face așa ceva? Hai să vedem cine iese la pensie în perioada 2025-2034. În perioada 1960-1966 s-au născut în România undeva între 250-300 de copii pe an. Ceaușescu a dat celebrul decret. În 1967 s-au născut 526.000 de copii. Deci a crescut numărul. S-a dublat aproape. În 1968, 512.000 de copii născuți, nașteri. În 1969, 460. Deci tot timpul au fost cifre foarte mari. Noi, 2019, acești ani, ne-am învârtit în jur de 200.000 de nașteri. Până în 2017, cel mai rău an a fost 2011. În 2017 s-au născut 196.000 de copii. În 2018, 188.000 de copii. Și în 2019, 180.000 de copii. Aceste cifre sunt importante pentru că... Nu trebuie să faci o comisie. Pensie și puțin vor plăti. Nu poți să echilibrezi acest sistem chiar dacă din toți acești copii născuți din 2007... spre ziua de astăzi, n-ar pleca nimeni în străinătate. Da. Sistemul nu poate fi echilibrat. Undeva în ultimii 5 ani de zile, după părerea mea, ai acestui deceniu, 2025-2030, 2026-2030, se va bloca. Nu spun că intră în colaps, dar el se blochează, deja este în deficit. Și atunci ceea ce ar trebui făcut și aici este necesar o înțelegere politică la nivelul tuturor partidelor parlamentare pentru a pune interesul țării înaintea interesului politic, este să trag o linie și să trecem la sistemul care ar trebui să fie din 2022. Deci să nu mai mărim punctul de pensie, să începem din acest an cu majorare cu rata inflației plus 50%, deci de la acest nivel al punctului de pensie, plus 50% din salariul mediu și să se facă recalcularea pensiilor pentru că este corect pentru cei care au ieșit anterior. Și atunci ar fi o altă presiune pe sistem. Ideea este că ei 40% și le șalonez pe 2 ani, pe 3 ani, pe 4 ani de zile nu rezolvă problema. Pilonul 2, pilonul 3 nu rezolvă problema. Noi trebuie să echilibrăm pilonul 1. Trebuie să ne uităm la cifre. Nu trebuie să facem 100 de comisii care să analizeze încă 2 ani de zile de acum încolo cum echilibrăm acest sistem. El este dezechilibrat. Decizia trebuie luată în acest an. Daniel Deanu este unul din cei care spune clar, îmi place acest lucru, că anul 2021 trebuie citit cu ghilimele de rigoare împreună cu bugetele anilor 2021-2022. Nu putem să spunem, domnule, luăm o decizie în 2020, așa spune legea și mai vedem noi mai departe ce facem. Marele nostru efect este că, dacă pot să spun așa, deși poate să sune paradoxal, este că suntem în procedura de deficit excesiv. Și cu siguranță Comisia Europeană nu va accepta acest lucru. Da, dar problema este că suntem în continuare precum copilul care suntem tot timpul pus la colț. Da, alegerile anticipate vă dați seama că sunt importante și din acest punct de vedere, că dacă reușim să facem anticipate, dacă avem o arhitectură politică mai clară și mai limpede, spre dreapta, pentru asta ne așteptăm, s-ar putea ca ceea ce spuneți dumneavoastră apropo de legea pensiilor să se și înfăptuiască. Pentru că niciun politician, dacă se duce în octombrie, se ducă în octombrie alegerile, nu va tăia pensiile sau nu va tăia, nu va face această amânare. Nou guvern a început bine, a început curajos, dar nu este suficient. Măsurile cu adevărat dure trebuie să urmeze, indiferent cine va câștiga. Și n-am ajuns la lebăda neagră. Imediat lebăda neagră, stimați telespectatori, acum planează lebăda neagră, vine către noi. Până atunci am să un scurt comentariu. Comentariul meu e că va trebui la un moment dat ca politicul să-și taie craca pentru binele țării astea, altfel
vorbind de la începutul emisiunii, de deficite, peste deficite, peste deficite, concluzia e că nu ieșim din ele, s-a spus clar, deși noi comentăm, dar semnalele de alarmă le tragem și e clar că trebuie o decizie politică la un moment dat. Curajoasă. Foarte curajoasă. Cum ai spus tu de tăierea. Eu am mai spus de mult. Asta trebuie, altfel nu... Bun, haideți să... Eu sunt de acord cu tine, Cătălin Chivu, ca de obicei aproape, am spus, sau în cel mai multe cazuri să se întâmplă, dar... Acum, vorbind de lebăda neagră, domnul Marius Barin, consultant de business și membru în Consiliul Administrației Romgaz, a venit cu această, sau vine cu această analiză, e nouă pentru că o auzim foarte rar în spațiu public. Eu spun că aproape niciodată n-am mai acum, nu vreau să dau numai vești rele, ci numai trag un semnal de alarmă. În orice economie poate să existe sau la nivel global o lebădă neagră. După celebrul concept lansat de profesorul Taleb, da? Coronavirusul, până la urmă, poate să fie o lebădă neagră pentru că poate să inducă o recesiune în economia mondială. Lebăda neagră, cred că pentru economia românească, se numește ICSID. ICSID-ul este centrul internațional pentru reglementarea disputelor legate de investiții. Un tribunal, să zicem. Este un tribunal arbitrar care este pe lângă Banca Mondială, a fost înființat în anul 1996. Okay. El a apărut cumva în spațiu public în momentul în care statul român a pierdut un proces, celebrul proces cu frații Micula, și ne-am pomenit cu conturi blocate și cu o plată urgentă de 300 și ceva, 390 de milioane de euro parcă. Noi mai avem, statul român mai are 7 procese la ICSID în acest moment, aici, în diverse stadii. Imediat intrăm în detalii. Vreau să spun că cel care din este o ordonanță 126 din 2005 care statuiază faptul că Ministerul Finanțelor este cel care reprezintă România pentru la aceste procese. Sunt bani mulți în joc, trebuie plătiți avocați, trebuie plătiți experți. Subiectul a revenit cumva în spațiul public, dar a fost ignorat în octombrie, când spre sfârșitul mandatului domnului Teodorovici a constatat că sacul e gol și a apărut urgent o ordonanță de urgență în 28 octombrie, prin care s-au suplimentat fondurile Ministerului Finanțelor pentru aceste dosare. Aha. Avem 7 dosare. La un dosar încă nu este clar prejudiciu. 3 dosare sunt medii. Primul din ele este dosarul prin care investitorii în industria de regenerabile contestă decizia prin care a modificat schema legată de certificatele verzi. Un al doilea dosar este cel legat de cazul Băneasa, Popoviciu și asociații. Se consideră că s-au încălcat reguli internaționale sau convenții bilaterale legate de business. Al treilea, deși pare ciudat, este al familiei Adamescu, Nova, care a înregistrat în Olanda, care și-a cere despăgubiri. Toate aceste 3 dosare, regenerabile, Nova și Băneasa, înseamnă aproape 700 de milioane, se cer despăgubiri de aproape 700 de milioane de euro. În frunte avem Roșia Montana, Gabriel Resources. Este un litigiu început în iulie 2015. Este început de 2 entități. Este început de Gabriel Resources, o ramură care e înregistrată în Jersey. Ei clamează că s-a încălcat acordul bilateral pentru protejarea investițiilor dintre România și Regatul Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord, semnat în 1996, care a fost completat în 1999, când zona liberă Jersey a fost inclus aici, și Gabriel Resources Canada. Aceștia invocă tratatul identic semnat între România și Canada în 2011, încălcarea acestui tratat, și ne cer numai puțin de 4,6 miliarde de dolari. Vă dați seama că un astfel de litigiu, dacă se pierde, au fost foarte multe, foarte multe înfățișeri, cumva, din câte știu eu, este în faza finală. Înclin să cred că până la sfârșitul anului 2020 va fi o decizie. Al doilea dosar, cu o sumă nimicitoare, mai mică însă decât la Gabriel Resources, este un dosar deschis în 2014. De cine credeți?
de grupul de firme al fraților Micula. Toate acele firme, da, deci sunt un grup de 7-8 firme la care se adaugă două persoane fizice, aceiași frați Micula, care sunt cetățeni ai statului suedez, ei invoc încălcarea tratatului bilateral de sprijinire a investițiilor dintre România și Suedia, care a fost semnat în anul 2002 și ne cer suma de 2,3 miliarde de euro. Dacă adunăm sumele din cele șase, ies peste 7 miliarde de euro. Deci vă dați seama că situația este foarte complicată și acest lucru necesită, sau acest punct presupun că este săptămânal în atenția guvernului, poate să fie cineva care să păstreze legătura cu toată... Vă dați seama că orice echilibrare pe care... Atunci poate avem norocul ca cineva să vadă această emisiune, să rețină cifrele pe care noi le-am prezentat. Sunt cifre reale, sunt dosare... Ca statul român să mai și câștige la exil, nu l-am trebuit chiar pe toate până acum. Probabil că da. Cifrele astea dacă pierdem două și... Probabil că da. Bugetul pe anul viitor vorbim iar de dezechilibru, de deficit. Exact. Problema este că noi trebuie să fim atenți și pe viitor. În momentul în care promitem, în momentul în care modificăm legislație, în momentul în care spunem gata, de mâine omorâm multinaționalele care jupoaie pielea de pe români și așa mai departe. În momentul în care ai semnat un tratat bilateral, înainte de a lua o decizie în guvern, nu alt, de regulă modificările se fac în guvern, trebuie să fii sigur că nu încalci acel tratat. Să ai și perspectiva aceasta. Ceea ce înseamnă că trebuie să ai permanent contact cu o firmă care cunoaște dumnezeiește toată legislația internațională aplicabilă, după care să judecă în exil. În cazul Gabriel Resources, de exemplu, președintele instanței a fost chinez și acum este un elvețian, arbitrul României este din Australia și arbitrul canadienilor este din Argentina. Da, să spunem că e o instanță cea mai specială. Acolo arbitrii sunt desemnați de părți, nu? Sau își aleg părțile și pot alege. Bine, părțile și... dintr-o anumită categorie de arbitrii. Mă rog, e o procedură cea mai specială, dar e o instanță care, iată, are decizii... Sunt proceduri clare, o instanță din 1966. De regulile sunt foarte clare și toată lumea se supune acestei judecăți. Mă gândeam că schimbările astea legislative și fiscale la noi non-stop, poate astea contribuie că la un moment dat nu mai reușim să corelăm cu legislația internațională, nu mai uităm de astea și de aia. La noi se schimbă totul, tot timpul. Asta e o foarte bună observație. Am mai discutat de ea. Sperăm sau sper că după ce va fi un nou guvern și un nou parlament, să ajungem în situația când să dăm extrem de rar ordonanțe de urgență. În gealte să mergem pe legi. Legea trebuie să fie atât de clară încât să nu aibă nevoie de norme de aplicare sau dacă are nevoie de norme de aplicare, ele să vină odată cu legea. Peste 95% din problemele apărute în an au apărut datorită acestui lucru. S-a dat o lege sau o ordonanță de urgență și la 60 de zile, la 90 de zile, la 120 de zile au apărut normele de aplicare care în buna tradiție românească nu s-au corelat cu alte acte normative existente. Foarte interesant. Mai avem numai un minut pentru câteva concluzii. Concluzia mea este că e bine să priviți, să ascultați, să vedeți emisiunea noastră, pentru că iată sunt câteva lucruri pe care poate nu le vedeți în altă parte, extrem de interesante. Cel mai clar exemplu este acesta al lebedei negre despre care vorbește domnul Marius Mariu. Cătălin Chivu, te rog pe tine, în 20 de secunde, nu știu. Concluzia mea e că e bine ca cei care au puterea să și o aplice și să vadă mai mult de interesul personal sau de partid, să vadă și interesul țării, pentru că ajungem în situații de astea, complicate rău de tot,
la care nu e soluție. Asta cu pensiile, asta cu niște dezechilibre majore, cu companiile astea, mamuții de stat. Okay. Sunt de 20-30 de ani nerezolvate. E clar că trebuie rezolvate numai pentru o decizie clară politică. Sunt decizii, concluzia mea este că sunt decizii grele de luat. Bun, rămânem pe aceste concluzii. Mulțumesc domnului Marius Marin, consultant de business și membru în Consiliul de Administrație al RomGaz. Ca de obicei, foarte interesante analizele domniei sale și informațiile pe care le aduce. Mulțumesc, Cătălin Chivu, de asemenea, realizator și de market pentru prezența la emisiunea noastră. Eu vă invit, ca de obicei, să rămâneți pe profit.ro. Vă doresc o seară bună. Ne revedem luni seara cu Back in Business. Avem o emisiune despre Pactul Verde. Să discutăm destul de mult despre Pactul Verde. O să discutăm mai detaliat pe această temă. Ne revedem. Seară bună! Mai stăm o seară.